scările pentru a comenta. Și iarăși urcă ring și iarăși comentează. Nu e simplu ceea ce face Daniel. Iată-l acum în calitate de ring announcer, prezentând lupta de la 91 de kilograme, main eventul galei așadar, cu lupta dintre Amariței și puternicul Tian de Vries. E dacă vreți o revanșă, pentru că cei s-au mai întâlnit odată și a câștigat de Vries. S-au mai întâlnit în Coloseum, turnament 39. A câștigat printr-un knockout în runda a doua de Vries. Amariței încearcă să-și ia revanșa și a dorit-o din tot sufletul. De atunci însă, de Vries a mai obținut 3 victorii, dintre care una în Fusion în fața olandezului Leo Jefferson. L-a bătut și într-o gară la Ekaterinburg pe Nikita Kozlov, chiar în Rusia. L-a bătut acolo, decizie în unanimitate. Iată intrarea acestui super campion în Fusion. Este vorba de Tian de Vries, are 22 de ani, născut la Terneuzen în Olanda. Iată intrând Tian de Vries. Tarzan este numele său de ring. 1,88 m înălțime. Luptă pentru clubul Luc Verhe Fight Club. 15 din cele 17 victorii sunt prin knockout, marea lor majoritate în prima rundă. A început în 2021 în kickboxing, într-o gală la Haga, și de acolo victoriile sale au venit pe bandă rulantă, trecând de nume importante. Ultima victorie în 25 noiembrie, deci foarte repede, într-o gală la Alkmaar, în Olanda, l-a învins printr-un knockout în runda 8-a pe Daniel Vitoveț. Vasile Amariții, 18 victorii, 5 înfrângeri. Și un adversar foarte, foarte dificil pentru astăzi. Cele 5 victorii de acolo reprezintă, aș spune, o mică eroare grafica noastră. 17 victorii, nicio înfrângere, 15 victorii numai prin knockout. Cam asta e treaba lui prin kickboxingul profesionist. Pregătit pentru o luptă în care adversarul său își dorește din tot sufletul revanșa. Să vedem dacă va obține Amariții în fața unui adversar deloc comod. Start așadar în co-main eventul acestei gale. O luptă foarte, foarte interesantă. Hai să vedem. Încep ambii cu lovituri de picior. Ratează Tarzan o lovitură ceva mai înaltă. Se blochează bine însă. Încercare bună a lui Amariței. Iată însă Tarzan își ia la întrebări adversarul. Serie bună de croșee pentru De Vries. Tian schimbă poziția de gardă. Ratează Amariței acest low kick. Excelentă dreaptă, bine aruncată de Vries. Recunoscut pentru knockout-urile sale, repet, din prima rundă. Trebuie să fie atent Amariței să treacă peste primele 3 minute. După aceea lucrurile poate vor fi altfel. Iată ce bună eschivă pentru De Vries, care simte perfect distanța. Nici nu clipește la lovitura aceea joasă de picior adversarului. Își duce adversarul în colț. Ratează însă dreapta, bună eschivă. Scădere de nivel pentru Amariței. Bună stânga însă, bine aruncată prin garda adversarului. Excelentă serie! Oh, Amariței! Lovit, croșeu de dreapta, croșeu de stânga. Probleme pentru Vasile Amariței, care încearcă să-și revină. Nu va fi ușor, lovitura a fost prinsă în plin încădere de 2 lovituri. Se va putea ridica, mi-e greu să cred în această situație. Nu,
E prea târziu. E prea târziu și arbitrul procedează corect aici, spun eu, oprindu-l pe Amariței. E al doilea knockout pe care Amariței îl primește de la acest sportiv și trebuie să accepte un lucru evident, un lucru simplu. În momentul ăsta, în zona asta de timp, De Vries e mult mai bun decât adversarul său. Avem aici un campion în Fusion care a arătat extraordinar. Amariței nu și-a revenit. Cloșou de stânga și cloșou de dreapta, prins și în cădere de lovitură, lucru care l-a scurt-circuitat acolo pe luptătorul nostru. Iată aici, cloșeul de dreapta a fost ultima lovitură. Hai să urmărim cu atenție. Dreapta este fatală, calcă și greșit acolo, se înmoaie piciorul. Stânga doar l-a șters, dreapta e cea care produce aceste daune extraordinare. Foarte puternic De Vries, formidabil. S-au înmuiat acolo toate articulațiile pentru Amariței, iar învingătorul prin knockout este cel așteptat, De Vries. Tarzan mai câștigă încă o dată. Legătura în studio pentru publicitate. The safety is off, release straight at your dome homes. I wanna see cabbage. Biggie Small the Savage, doing your brain cells much damage. Teflon is the material for the imperial. Might rip a girl strip of the Henny.